Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Stella Ivan. Bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi voi face un nou desert. Un desert la îndemâna oricui, foarte ușor de făcut. Cam cu ce am prin casă, să zic așa. Dragii mei, vă mulțumesc din nou tuturor pentru că v-ați abonat la acest canal. Vă mulțumesc pentru că mă susțineți cu like-urile voastre, cu comentarii, cu distribuirea acestor rețete pe care eu le public. Vă mulțumesc din suflet. Îi rog pe cei care nu s-au abonat încă să o facă. Este gratis, nu costă absolut nimic, dragii mei. Haideți acum împreună cu mine să vedeți despre ce este vorba și ce vreau eu să fac pe ziua de astăzi. Haideți cu mine. Vreau să fac o prăjitură cu un pandișpan și o cremă cu nucă fiartă. Iar pentru pandișpan voi avea nevoie de 180 de grame de făină, 100 de grame de zahăr, 3 ouă, 60 de ml de lapte, 60 de ulei, 6 grame de praf de copt, un vârf de praf de sare și o esență de vanilie. Acestea sunt ingredientele. O să bat ouăle cu sarea și zahărul, după care o să adaug laptele și uleiul, iar la final făina și praful de copt. Nimic mai simplu. O să mă apuc de treabă și o să vedeți în continuare cum decurg lucrurile. Sarea și o să mixez. Acum o să pun făina și praful de copt. Tot acest proces a durat în jur de 7 minute. Pun și esența de vanilie. Am pus-o pe toată. Și acesta este aluatul pentru pandișpan. O să-l pun în tava mea de 20 pe 30, tapetată cu hârtie. O să-l întind peste tot, să fie uniform în toată tava. Așa arată pandișpanul, blatul de pandișpan. O să-l bag la cuptor la 180 de grade pentru 15-18 minute. Bineînțeles că o să-l și verific din când în când. Cuptorul întotdeauna trebuie să fie preîncălzit. Eu întotdeauna îi dau drumul înainte pentru a se preîncălzi cuptorul. Știu că de multe ori n-am spus lucrul acesta, dar bănuiesc că cei care vă uitați la mine știți deja acest lucru. Cuptorul trebuie să fie întotdeauna preîncălzit, așa că o să-l dau la 180 de grade pentru 15-18 minute. Ne vedem în câteva momente. Acestea sunt ingredientele pentru cremă. Așa cum am spus, va fi o cremă fiartă, iar pentru asta voi avea nevoie de 500 de ml de lapte, 180 de grame de zahăr, 200 de grame de nucă măcinată, 30 de grame de cacao, 50 de grame de amidon și un vârf de cuțit de sare. Voi mai avea nevoie, după ce va fi fiartă crema, să pun 150 de grame de unt și un pic de esență de rom. Acestea vor fi ingredientele pentru cremă. La final, după ce va fi toată crema pusă peste prăjitură, voi mixa 200 de ml de frișcă și voi orna pe deasupra prăjitura. Deci frișca este pentru ornat. Așa că pentru început o să pun laptele
și nuca la fiert. Le voi lăsa să fiarbă la foc foarte, foarte mic, câteva minute, nu foarte mult, după care o să adaug amidonul și zahărul și sarea. Așa cum vedeți, am pus nuca și laptele la fiert. Voi amesteca din când în când și, cum am zis, o să las câteva minute să fiarbă nuca. Nuca și laptele au dat în fiert, așa că o să pun zahărul și sarea. Aici am zahărul și sarea. Aici, după cum vedeți, am amestecat cacao cu amidonul. O să pun câteva linguri de lapte pe deasupra ca să-l fac mai lichid, să nu rămână uscat, pentru că va face cocoloașe. Și o să-l pun în crăticioara, care deja nuca are undeva la 3 minute de când fierbe. Așa arată amestecul meu de amidon și cacao. Am pus lapte peste să fie lichid, pentru că dacă nu se va forma cocoloașe. Și o să-l pun aici. Iar acum voi amesteca toate ingredientele împreună. Deja s-a îngroșat. Dragii mei, asta a fost totul pe ziua de astăzi. O să sting focul și o să dau la răcit crema până când va ajunge la temperatura camerei, ca să pot să pun untul. S-a copt și pandișpanul, blatul de pandișpan. O să-l las la răcit să ajungă la temperatura camerei, iar noi ne vedem în câteva momente cu crema. Crema s-a răcit, o să adaug untul și esența de rom. În așa fel voi termina crema și voi putea să o pun peste prăjitură. Untul ca de obicei la temperatura camerei. Voi pune și esența în același timp. Și voi mixa. Și asta a fost totul. Așa arată crema. O să o dau pentru câteva minute la frigider până când pregătesc pandișpanul. Așa cum am spus, pandișpanul s-a răcit, l-am pregătit, i-am tăiat suprafața pentru că era un pic mai umflată. Am tăiat și marginile, iar acum o să pun crema pe deasupra. Am terminat de pus crema, iar acum o să încep să ornez cu frișcă pe deasupra. Așa cum ați văzut, am avut 200 de ml de frișcă, am mixat frișca, am pus-o într-un coș, iar acum o să ornez pe deasupra cu frișcă prăjitura. Iar acum, ca și ornament, o să pun puțină nucă măcinată pe deasupra și ciocolată. Nu pun foarte mult, să nu fie foarte încărcat. Cam așa ceva și pun câteva picături de ciocolată. Am terminat prăjitura, așa arată. O să o porționez și o să vin să vă arăt finalul acestei rețete. Gata, dragii mei! Eu am terminat prăjitura. Am făcut o prăjitură cu pandișpan, cu cremă fiartă cu nucă. O prăjitură foarte, foarte bună, foarte ușor de făcut și chiar este adevărat. Am făcut cu ce aveam prin casă. Nu trebuie foarte multe ingrediente, după cum ați observat. Dragilor, ce pot să vă spun? Încă o rețetă ieftină, ușoară
care merită încercat. Asta a fost totul pe ziua de astăzi. Sper că ați rămas cu mine până la final și sper că v-a plăcut și această rețetă, care, așa cum am spus, este foarte ușor de făcut și care satisface gustul de dulce extraordinar de bine. Dragii mei, mi-aș dori tare mult să nu uitați nici de data aceasta de comentarii, de distribuirea acestei rețete, de like-uri, de abonare cei care nu v-ați abonat până acum. Mi-ați fi de mare, mare ajutor. Acum, în schimb, nu pot decât să vă urez o zi minunată în continuare. Sper să ne vedem cât mai curând posibil și până data viitoare, ca de obicei, rămas buni!